Bun venit la etalarea săptămânală, un început de octombrie frumos și haideți să vedem despre ce este vorba și ce energii curente avem. Ascendent, luna, soare în Berbec. Avem luna îndrăgostiții, Marea Preoteasă, regina de săbii. Avem 8 de bâte, 4 de monede, steaua, judecata, regina de cupe și 10 de bâte. Iar aici aveți un 7 de bâte. Am senzația că sunteți un pic mai activ decât erați poate înainte. Este felul în care haideți să zicem agresiv, în care vă păstrați atitudinea, vă păstrați banii, felul în care voi încercați să dețineți puterea pe ceea ce aveți. Iar aici moartea este o schimbare enormă, mai ales în legătură cu cei din jurul vostru. Veți fi poate criticați, dar este măsura în care voi aveți dreptate pentru că aveți judecata. Ce vrea să-mi spun aici? Luna și 8 de bâte. Poate unii dintre voi veți călători în străinătate sau faceți o călătorie în interes de serviciu. Aici îți crește reputația pentru că aveți judecata, ceva care iese la suprafață. În plus, aici aveți de-a face cu un alt oficial sau oameni importanți care vă vor ajuta. Marea Preoteasă și Cartea Gemenilor vă ajută de fapt să luați o direcție bună în viață către ceva. Și simt că în același timp parcă ceva legat de patrul acesta de monede, ceva care este blocat, să vedem ce este de fapt aici. 10 de bâte și magicianul, 10 de cupe. Ceva care a întârziat, poate este o proprietate, ceva la care s-a întârziat de fapt să aibă rezultate sau poate că aveți probleme legate de o proprietate care se dovedesc până la urmă să fie în beneficiul dumneavoastră pentru că întârzierea aceea va aduce ceva bun. Deci, nu știu ce ar putea să fie, dar se schimbă ceva. Și mare atenție miercuri, pentru că aveți magicianul și 10 de bâte, poate o schimbare, ceva, poate chiar schimbare de vreme, să aveți grijă de sănătatea voastră. 10 la acela de bâte și 10 de bâte de aici va aduce de fapt sistemul imunitar. Sunteți foarte, foarte obosiți. Și cu siguranță cu judecata aveți niște incidente care nu le așteptați. 7 de săbii, 4 de cupe, steaua. Deci încă o dată ceva se facilitează aici. Ceva este un sprijin la care nu vă așteptați și este de fapt o oportunitate care vi se oferă în momentul în care a fost blocat ceva. Deci va trebui să aflați niște informații și poate că sunt niște persoane importante. Poate fi un judecător, un notar, genul acesta de... Dar ceva este bun acolo pentru voi, pentru că aflați ceva care poate trebuiau să se folosească de voi sau genul acesta și aflați și treiul acela de cupe este al vostru. Treiul de cupe este abundență financiară. Ce avem aici? Nine of Rafael. Make a wish. Fă-ți o dorință. Pentru că visurile tale devin realitate și să ai o viață plină de bucurie. Deci, vedeți că până și cărțile vă arată exact despre ce este vorba. Și aici aveți și magicianul. Deci, cu siguranță, bucurați-vă
de această energie și mergem mai departe cu Taur. Deci, haideți să vedem ce avem pentru ascendent, lună, soare în Taur. Ce avem aici pentru voi? Moartea. O schimbare majoră, transformare, 5 de cupe, cavalerul de cupe, multe cupe și aveți și cavalerul de monede care vă susține. Sunteți voi. Aici vă spune că trebuie să faceți un fel de program în care să includeți tot ceea ce aveți. Trebuie să fiți foarte precauți pentru că acea cupă vine cu ceva care parcă nu-ți place. Ți se oferă, dar e un fel de... ești dezamăgit pentru că e posibil acea cupă să fie dată de inamicii tăi. Asul de cupe, regele de bâte, îndrăgostiții, cineva care te susține, dacă este partenerul tău, să știți că veți fi îndeplin susținuți aici și în stilul de lucru și în promovarea locului de muncă, tot ce ține de locul de muncă, mai bine zis, sau poate este ceva creativ, dar cu siguranță va fi o susținere bună din partea partenerului vostru, cei care aveți, cei care nu aveți, înseamnă că apare cineva în viața voastră care vă susține întru totul. Regina de monede, 2 de monede, încercați să vă mențineți echilibru, 10 de cupe, fericirea familiei. Aici vă este teamă parcă de niște provocări pe care le aveți. 4 acela de cupe este de fapt nemulțumirea emoțională. Aș spune să ignori lucrurile mici și ceea ce vreau aici să văd este de fapt acțiunea ta. Să vedem ce avem aici. Aici avem 5 de bâte, deci cu siguranță ține de ceva la care ești într-un concurs, poate fi locul de muncă, deci fiți foarte precauți la ce investiți, ce studiați, când studiați, cum trebuie să vă manifestați, pentru că aici este vorba despre o promovare la locul de muncă și nu este numai o discuție. Vedeți, aici este pajul de bâte, diavolul, lumea, deci este ca și cum vi se deschide de fapt ceva mult mai mare în fața voastră. Nu este numai o promovare, este o extindere a afacerilor și felul în care vi se extinde afacerea, voi trebuie în același moment să vă autosusțineți. Să știți cum să protejați afacerea respectivă pentru că vor veni mulți 6 de monede. Iar aici aveți pajul de monede, magicianul. Vedeți, totul se transformă aici pentru că vrea ca voi să beneficiați de tot ceea ce vine ca afacere, dar în ansamblu este ceva extraordinar de mare. Pentru unii dintre voi, pentru cei care nu faceți afaceri, este o poziție planetară care va fi în favoarea voastră, indiferent de ceea ce veți face, vă veți extinde. Ce ar trebui să știm aici? Judecata, eremitul, orice tip de căutare să fie o căutare foarte bună în momentul în care vrei o informație. 10 acela de spade, se încheie ceva care v-a adus multă pierdere de timp. 8 de cupe, parcă ieșiți din ceva toxic. Pajul de monede, încercați să faceți ceva care să fie în deplin, să-i zicem, fericire cu voi și cu ceilalți din jur. Și 4 de cupe, această nemulțumire emoțională, magicianul și marea preoteasă. Wow! Și 3 de cupe. Se anunță ceva. Am senzația că va veni o sumă de undeva sau
parcă se adună ceva în favoarea voastră, pentru că aici aveți Marea Preoteasă și Rodi și Magicianul. Se transformă ceva, iar Marea Preoteasă are de-a face cu secretele magice care țin de misticism. Iar aici este bunăstarea financiară, vin bani. Deci extindere. E un fel de, se deschid noi căi pentru extinderea afacerilor. Vedeți, a zburat numai cartea Marii Preotease care are Rodi. Rodi înseamnă, sau mai bine zis, semnifică bunăstare. Ce avem aici pentru voi? Asul Ariel. Este ziua ta norocoasă. Aici sunt noi resurse de bani, timp și aveți o susținere extraordinară. Iar aici este o schimbare, poate pentru unii dintre voi, a locului de muncă sau chiar este o promoție. Deci, posibil unii dintre voi să vă schimbați locul de muncă sau să beneficiați de ceva mai mult la locul de muncă. Ai încredere în tine, ai încredere în munca ta, în destinul tău, pentru că aici ți se spune să ai încredere, vei reuși și vei face față la toate provocările. Mergem mai departe la Gemeni. Ascendent, lună, soare în Gemeni. Să vedem ce avem aici pentru voi. Care sunt energiile curente? Ce avem pentru Gemeni? Și un început frumos. Wow! Aici avem un 8 de bute. 4 de bute. Poate unii dintre voi aveți o ceremonie religioasă pe care o organizați acasă sau mergeți undeva pentru că aveți 8-ul acesta de bute, poate călătoriți. 10 de săbii, vom clarifica, să vedem despre ce este vorba, și 5 de monede, o cheltuială, parcă ați trecut peste bugetul respectiv. 5 de cupe, regina de cupe, 2 de monede. Ce încercați aici să echilibrați? Parcă încercați să echilibrați ceva. Să vedem despre ce este vorba. Lumea, regina de bute și regele de săbii. Aici este și o divergență parcă între voi. Iar aici avem un 5 de săbii. 3 de bâte, îndrăgostiții, asul de monede, pământ. Dacă încercați să vindeți ceva în această perioadă, să fie bine să nu vindeți, pentru că veți pierde. Iar aici aveți regele de săbii. Aici este bine să vă păstrați planurile secrete, pentru că acest rege știe să comunice și are o minte clară în ceea ce vrea să facă. Sau poate unii dintre voi sunteți interesați de comunicare sau lucrări tehnice, ceva ce veți semna, dar aici este și semnarea unei afaceri foarte mari, pentru că aveți lumea. Ce vreau să spun acest 10? Cavalerul de bute, 10 de bute din nou și regele de monede. Deci nu așteptați un câștig după ceva care doriți într-adevăr să vindeți. Deci încă o dată nu este perioada în care trebuie să o faceți. E un obstacol care vine, dar obstacolul acela vine pentru că nu este timpul acum. Și este bine să vă folosiți de acest rege de săbii, să vorbiți deschis cu partenerul, partenera sau cu oricine intenționați să faceți ceva, dar cu siguranță fii foarte atent la ceva la care nu ți se dă. Este ca și cum vine un obstacol pentru că nu trebuie fie să nu mergi la persoana respectivă sau să nu dai un avans cuiva, pentru că aveți de-a face, vedeți aici avem un 7 de cupe, energia lui Neptun. 10 de bâte, 4 de săbii și 2 de bâte. Patrul acesta de săbii este de fapt starea voastră. Pentru unii dintre voi 4 de săbii cu 4 de bâte poate fi de fapt și
acea ceremonie religioasă sau poate mergeți undeva unde vă simțiți bine și doriți să vă liniștiți, dar cu siguranță vreau să vă spun că aici trebuie să lucrați orice veți face cu discreție și inteligență, pentru că aici îmi spune că sunt niște câștiguri monetare pe care voi ar trebui să le aveți fără a vorbi cu altcineva. Și cu siguranță sunt la locurile de muncă. Deci, chiar dacă se arată undeva în documente că ele sunt pierdere aici, voi cu acest rege, chiar dacă aveți beneficii, ar trebui să o țineți în secret. 8 de săbii, asul de cupe și regina de cupe. O idee foarte bună, creativă, care vine în același timp. Aveți de 2 ori această regină de cupe. Deci este o idee foarte bună. Dar încă o dată am senzația că trebuie să vă spun să vă țineți planurile secrete. Și pajul de cupe. Deci mențineți ceea ce știți, ceea ce vreți să faceți secret. Pentru că e ceva aici care vine să vă atace. Câștigul monetar îl aveți, dar în momentul în care nu vă țineți secretele respective de afaceri, atunci vor apare mari cheltuieli sau chiar niște taxe la care nu v-ați așteptat. Iar 10-le acela de săbii de 2 ori se arată o taxă pe care e ca și cum ți s-ar da o amendă. Mare, foarte mare. Deci, aveți grijă cu cine vorbiți, ce vorbiți și ce ar trebui să spuneți, pentru că 4-ul acela de bâte mi-arată că este un succes extraordinar. Și în plus, creativitate. Avem de 2 ori regina de cupe și asul ăsta de cupe. Cine vinde haine, să știți că vedeți cât de frumoasă este? Și cum s-a îmbrăcat? Are stil, creativitate, flori. Veți face mulți bani. Ce avem aici? 2 de Ariel. Este foarte important să aveți echilibru. Deci, poate mergeți pe multe joburi, pe multe proiecte pe care le faceți. Încercați să vă mențineți echilibru și încercați pe cât posibil să faceți să faceți acea muncă din stres, să o transformați în ceva comic, pentru că va trebui să aveți multă răbdare. Deci, uneori trebuie să faci niște compromisuri ca să poți să ajungi la succesul respectiv. Și mergem mai departe la Rac. Ascendentul lună soare în Rac. Ce avem aici pentru voi? Să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru ascendent, lună, soare în Rac? Regele de cupe, voi. Asul de monede, asul de bâte și 3 de cupe. Wow, sunteți apreciați la locul de muncă și aveți multă încurajare aici. Foarte frumos. Nebunul, 4 de monede, 5 de săbii. Aici sunt invidioși, să-i zicem. Trebuiau să apară. Acolo unde apar bani și unde apar laude, e normal ca pe partea cealaltă în echilibru să fie cineva care să nu-i placă. Și mai ales când aveți aici 5-ul acesta de spade, înseamnă că sunteți criticați, bârfiți. E normal. Deci, atunci înseamnă că ești un om important. Regina de cupe, din nou. Deci, aici este o atmosferă fericită. Atât la locul de muncă, dar și cu persoanele de sex opus, cei care aveți un partener, pentru că aveți regele de cupe și regina. Aici plecați din ceva toxic, 8-ul de cupe, ține de asul de spade și împărăteasa, deci vi se oferă un bonus, vi se schimbă ceva extraordinar de bun aici.
și mai ales un timp excelent pentru femeile ascendent lună soare, Rac. De ce? Pentru că aveți împărăteasa. Iar aici, dacă doriți să faceți ceva, nu spuneți nimănui, pentru că asul ăsta de spade asta vă spune. Și aici este un beneficiu extraordinar dacă vrei să te angajezi undeva. Este ceva neașteptat și pleci dintr-o situație care te-a costat mult sau poate că întârzierea acelei situații te aduce acum în ceva mai bun. Și aici este noul job pe care l-ai. Stagnarea pe care ai avut-o financiară acum este o deblocare și se întrevede și o relație. Sau poate unii dintre voi veți avea un coleg de afaceri. Au vrut să iasă justiția și eremitul. Acum sunteți singuri sau căutați să se echilibreze totul, să se facă dreptate, dar vedeți voi, justiția este destinul, vi se face dreptate în ceva. Aici este un mare beneficiu care vine către voi. Este un fel de a spune, v-ați îndeplinit responsabilitățile, karma, dharma și acum vine acel ceva care va aduce rezultatul, luxul, beneficiile, banii. 7 de bâte. Deci, nu mai am cuvinte. Avem roata, doiul acesta de cupe, schimbări mari în destin. Aici este o schimbare enormă. Deci, cu siguranță veți face față la toate situațiile adverse pe care le aveți, cinciul acesta de spade și 7 de bâte, și cu siguranță veți excela în ceva. Chiar dacă s-a pus presiunea asupra voastră, să știți că veți face față. Vă veți elibera de ceva. Este un nou început total, nou început pentru voi. Și am senzația că unii dintre voi poate chiar ați trecut printr-o relație grea și acum în sfârșit sunteți liberi. Iar doiul acela de cupe este un fel de împăcare a voi cu voi. New beginnings, vedeți? Aici începeți o nouă viață. Vă găsiți de fapt scopul adevărat al vieții voastre și este felul în care vrei să uiți de tot, să ierți și să mergi înainte. Mergem mai departe la leu. Ascendent lună soare în leu. Ce avem aici pentru voi? Ce avem aici pentru leu? Simt o neliniște, ca și cum vă mergeți într-o umbră. Ce avem pentru leu? Pajul de monede, regina de săbii, regina de cupe, doi de bâte. Aici este comunicarea cu cei din jur. Nu este ceva extraordinar, dar ca și cum aveți ceva planuri care trebuie să le faceți. Aveți senzația că este ceva dificil ce vi s-a dat aici pentru că aveți regina. Ia uitați, un plan care vi s-a dat aici. Justiția, doi de cupe. Aici este mai bine zis coordonarea pe care o ai cu ceilalți din jurul tău, pentru că doiul acesta de cupe poate fi relația ta, dar pot fi și colegii tăi. Rezultatele pe care le ai în momentul în care faci un echilibru cu o coordonare eficientă cu colegii tăi, da? Iar aici, wow, 10 de monede. Deci,
posibil să crească finanțele, sau 8 de bâte și moartea. Moartea este Scorpionul. Scorpionul este guvernat de Marte și Ketu. Cine dintre voi cumpără un pământ? Sau un imobil? Ceva de genul acesta. Ceva la care vroiați să mergeți. Este un fel de a cumpăra ceva, pentru că este exact sub justiție. Iar optul acesta e ca și cum voi așteptați un credit. Deci pentru unii poate fi un credit. Aici avem cartea Săgetătorului și 9 de monede. Da, așteptați ceva care a fost cândva împiedicat, dar am senzația că unii dintre voi parcă își doresc să cumpere ceva. Ia să vedem aici ce avem. Poate nu toată lumea cumpără un imobil, dar poate că este ceva ce ar trebui să vină ca un bonus dintr-un plan pe care l-ați avut. 5 de monede, cheltuielile sunt mari, 10 de cupe, leul. Știți cum sunteți voi aici? Așa aveți niște gânduri negative, dacă nu e așa și dacă nu se întâmplă lucrul ăsta. Pesimismul nu este pentru voi. Voi sunteți regi. Va trebui să alegi. Vedeți? Pesimismul, 7 de cupe, ca și cum oare ce trebuie să fac? Sau unii dintre voi poate chiar vă doriți să mergeți în străinătate, dar până la urmă se dovedește că voi trebuie să închideți niște capitole și pentru unii dintre voi cred că aveți de-a face chiar și cu un divorț, pentru că aveți justiția și 2 de cupe. Și aici se termină ceva subit. Dacă vreți să fiți ajutat, atunci rugați-vă la Arhanghelul Mihail, pentru că este singurul care vă poate ajuta aici. 2 de cupe, vedeți, și 6 de spade. O informație care vine către voi să puteți să o folosiți. Atenție la noutăți, atenție la tot ce trebuie să știți, poate de imobilul sau bunăstarea financiară, pentru că aveți o mare șansă să luați acel ceva. Aici aveți luna, un adevăr care iese la suprafață, deci mari șanse să câștigați dacă știți legea sau, cu alte cuvinte, dacă aveți pe cineva cu care să vă sfătuiți. Veți afla ceva care este în favoarea voastră, dar cu siguranță pentru unii dintre voi se încheie ceva. Trebuia de mult timp să se încheie, dar după câte se vede este aici. Deci aici cauți o posibilitate, vrei un pic de magie în viața ta și de îngropată de emoții, în plâns și în multe alte lucruri. Și ce-ți spune că de fapt trebuie să ai un nou început, trebuie să-ți găsești un nou scop în viața ta, să faci ceva nou, pentru că trebuie să-ți revii, să te renaști. Și mergem mai departe la Fecioară. Ascendent lună soare în Fecioară. Haideți să vedem ce avem aici pentru voi. Ce avem pentru voi, pentru Fecioare? Avem un 10 de cupe, fericirea și fericirea familiei în special. Ce mai avem aici? Asul de săbii, tu în persoană, wow! Pajul de bâte, ceva foarte important aici. Aici este legat de cercetare, o profesie poate legată de cercetare. Asul acesta de spade sunt niște informații, chestiuni confidențiale pe care le veți folosi. Să vedem acum ce avem aici. Ce avem mai departe? Nouă de bâte. Roata. Wow! Și 8 de săbii. Vi se schimbă norocul. 9 de monede. În ciuda
la tot ce ați avut voi ca obstacole, se termină ceva aici. Se eliberează, aveți nebunul. Orice problemă pe care ați avut-o cu banii, chestiuni financiare, să știți că se reglementează în această perioadă. Nu? Ce avem aici? Și cavalerul de monede. Vreau să văd înainte de toate noul acesta de bâte despre ce este vorba. Piedicile respective. Justiția. Destin și 8 de spade. Deschide ochii. 3 de săbii. Iar aici 8 de bâte. Parcă ți este teamă de ceva, sau mai bine zis, știi un adevăr, dar nu vrei să-ți iei banda de la ochi pentru că nu vrei să știi mai multe. E un fel de a spune, înțelegi, simți, dar nu vrei să recunoști. E o nemulțumire emoțională, ceva la care știai de mult timp. Aici este o investiție parcă în ceva nou în care o faci. Am senzația că e ceva mic, dar ai realizări foarte mari. Se schimbă ceva. Pentru că aveți de-a face cu justiția. Justiția are de face și cu comercializare. Este cartea balanței. Să vedem ce este acest 3 de spade. Ce se întâmplă aici? Este presiunea muncii? Sunt oamenii din viața voastră nedoriți? Roata din nou. Se schimbă ceva, aveți de 2 ori roata. Deci se repetă cărțile. Pentru a înțelege că trebuie să ai o susținere, înseamnă că trebuie să pui niște reguli. Pentru că aici eșecul acesta care ar fi fost sau te împinge undeva în mlaștină, să zicem, este de fapt felul în care sunt cei din jurul tău, cum se comportă cu tine. Financiar vă reveniți. 6 de monede, vedeți? Dai și primești, face ca norocul să fie de partea voastră. Poate unii dintre voi aveți un mare noroc. 3 de cupe. Opt de monede. Iar aici avem un 4 de bâte și aici avem asul de spade. 4 de bâte, un succes, ceva legat de 4. Poate unii dintre voi vă cumpărați ceva. Poate fi într-adevăr roțile respective, poate fi o mașină nouă. 8-ul acesta este ceva la care trebuie să aflați, puteți obține niște informații care nu le au toți. Și e un fel de a spune nu vă implicați în problemele altora, pentru că aici văd și un 5 de bâte în spatele acestui rege de săbii. Aveți mari șanse să fiți susținuți de oameni puternici, pentru că aveți regele de spade, aveți cartea voastră a eremitului. Aici a fost un fel cam lent, dar să știți că se schimbă total norocul vostru aici. Iar cei care sunteți atașați de cercetare, vi se impune, cu alte cuvinte, să cercetați, să învățați mai mult. Ce avem aici pentru voi? Șase de Gabriel. Felicitări! Ai dus până la capăt acel proiect, acum începi un nou proiect, iar pentru unii dintre voi poate fi o promovare, poate fi chiar o bursă undeva sau chiar poate fi
acel ajutor sau acele finanțe pe care voi acum le așteptați, câștigurile respective. Mergem mai departe la balanță. Ascendent, lună, soare în balanță. Ce avem pentru voi, balanțelor? Pentru balanțe, ce avem aici? Regina de bâte. Dați la o parte o ceartă, dar eu zic că aveți niște tensiuni cu cei dragi. 9 de săbii și 10 de săbii. Eu în aparență spuneți că voi sunteți fericiți, dar de fapt aici este ceva la care ar trebui să puneți în echilibru cu ceilalți sau pur și simplu să vă îndepărtați de cei care vă aduc niște probleme inutile. Deci păstrează-ți caracterul tău, pentru că aici este energia ta, prima ta energie. Regina de cupe, ceva creativ la care munciți. 9 de bâte, vi s-au pus unele piedici pentru că aici aveți de-a face cu poate și o sumă de bani care trebuie să vină către voi. Vedeți încă o dată, cei care vă ocupați cu vânzare de haine, sunteți balanțe, guvernați de Venus, puteți să faceți bani prin haine, aveți regina de cupe, ceva creativ, poate chiar croitorese. Aici sunt niște piedici pentru că nu aveți parcă banii disponibili pentru a investi, dar am cartea Arhanghelului Mihail, Săgetătorul, asul de cupe, cineva care vrea să investească în voi, iar aici este cavalerul de cupe. În momentul în care nu este aceeași energie pentru toată lumea, va trebui să înțelegeți că doriți să investiți în ceva în care să vă dedicați ca un hobby, ceva la care vă iubiți foarte mult să faceți. Iar pentru unii dintre voi pot fi studenți care încearcă să se pregătească pentru un loc de muncă, pentru ceva mai bun. Și când te gândești la un 9 de monede, înseamnă că este ceva stabil și de obicei se duce fie la o muncă privată, o companie mare sau fie la guvern. Iar aici aveți nebunul, poate că are ceva legat de copii sau studenți. Ce avem aici pentru voi? Sau poate unii dintre voi chiar veți avea de-a face cu noutatea unui copil. Pentru unii poate fi un copil sau copilul familiei poate fi și un animal de casă, un cățel. Ceva care se termină aici. Ce avem aici pentru voi? Eremitul. Hierofantul. Wow! Cei care sunteți singuri, posibil să aveți o cerere în căsătorie. Hierofantul are de-a face cu religie, căsătorie, comunitatea în care trăiți și tradiția pe care o aveți acolo. Și este într-un fel sau altul și dedicarea față de comunitatea în care ești. 4 de bâte, ce spuneam un pic mai înainte? Deci are de-a face chiar cu o căsătorie sau poate unii chiar veți merge la o căsătorie. Cartea studenților. Aici este cauza voastră în viață sau elevii. Poate unii dintre voi aveți o problemă cu copiii pentru că nu studiază îndeajuns. Iar aici vi se dă de fapt optul acesta de monede pentru a se depune un efort mai mare, pentru că există un adevăr în care nu vor putea să aibă un loc de muncă în momentul în care nu se învață. Pajul de bâte, viitorul lor. Iar aici aveți carul. Este o ocazie care vi se ivește, dar am senzația că este de fapt și o cheltuială suplimentară care vine pentru voi, pentru că acest car vine poate cu imaginea unei mașini în viața noastră reală,
o cheltuială pe care trebuie să o faceți aici. Vedeți, aici este spânzuratul și în unele cărți spânzuratul pierde bani pentru că este întors invers. Magicianul, ați putea să găsiți problema respectivă a unei mașini care o aveați. Dar cu siguranță avem de-a face aici fie o nuntă, fie o ceremonie religioasă, fie ceva care va aduce un mare succes. Sau poate unii dintre voi chiar sunteți organizatori de nunți, ceea ce vă aduce un succes extraordinar pentru că o faceți impecabil. Nine of Gabriel. Fii determinat și cu siguranță vei merge mai departe și fii pregătit pentru orice tip de posibilitate care ți se oferă, pentru că vei reuși. Asta îți spune, vei reuși. Mergem mai departe la Scorpion. Ascendent, lună, soare în Scorpion. Ce avem aici pentru voi? Ce avem aici? Avem regele de săbii, 8 de bâte, regina de săbii și roata. Wow! O schimbare extraordinară. Iar aici aș spune să lucrați foarte atent și să conștientizați care sunt drepturile voastre, pentru că aveți regele și regina de săbii. Iar aici dorințele, ceva vi se îndeplinește, are de-a face cu destinul vostru aici. Să vedem aici ce avem de-a face cu acest 8 de bâte. Vești din străinătate, o călătorie în străinătate, regele de bâte, îndrăgostiții, 4 de cupe. Nu sunt niște vești extraordinare, dar posibil să se întoarcă ceva din trecut sau o problemă care nu s-a rezolvat cândva și s-a întors acum. Regina de bâte, 9 de monede și puterea. 7 de spade, marea preoteasă. 7-le ăsta de spade îl vom clarifica, să vedem despre ce este vorba aici, dar am senzația că un coleg vă înșeală. Pentru că e la locul de muncă, vedeți? Vă înșeală cu ceva. O situație care sunteți puși poate la locul de muncă, așa că este bine orice faceți să o țineți sub control, sau mai bine zis să știți cu cine trebuie să vorbiți, pentru că va exista ceva aici. Fie este o discordie, fie într-adevăr vă înșeală cineva aici. Dar este la locul de muncă. După câte se vede, este la locul de muncă. 3-ul ăsta de spade, nu vă așteptați la persoana respectivă să vă înșele. Marea preoteasă este cineva care poate împărtășiți secrete, ceva de genul acesta, dar aici vi se spune să stați în banca voastră, să nu spuneți absolut nimic, pentru că va veni momentul oportun și este bine să aveți o dovadă în momentul în care faceți același lucru cu un coleg pentru a se demonstra înșelătoria. Ce avem aici? În primul rând, sunteți foarte activi la muncă, loial, în responsabilitățile voastre, aveți regina și regele de bâte. Este ca și cum ai deveni un expert în ceea ce faci. Ce avem aici? Avem 7 de cupe, cavalerul de săbii. Aici sunt niște vești, dar nu e neapărat să fie, veștile să nu fie bune, dar în același timp este ceva care nu vă afectează foarte mult, dar trebuie să luați o decizie imediată cu acest cavaler de săbii și mai ales cei care aveți de-a face poate cu ceva din exterior. Aici trebuie să se încheie ceva, cu alte cuvinte. Posibil să auziți de o moștenire din străinătate sau genul acesta, la care
poate chiar sunteți sau aveți parte. Roata, echilibru, da, ce spuneam un pic mai înainte. Aici este ceva la care îți revine. Aici este un sprijin din partea membrilor de familie, dar este și un sprijin din ceva care a fost de foarte, foarte mulți ani în urmă, să zicem. Ce avem aici cu 7 de spade, 10 de bâte, 8 de cupe, 3 de cupe. Deci, cu alte cuvinte, posibil colegul respectiv să bifeze cardul lui de timesheet, să zicem, timpul la locul de muncă, să aibă mult mai multe ore, care de fapt sunt ale tale. Ceva este aici legat de acest lucru, pentru că aveți 8 de cupe, 3 de cupe și asta vă bate exact acolo unde vă doare, la bani, portofel. Iar aici asul de monede și o mare schimbare pe care voi o faceți și în echipa respectivă. Deci știați că dacă veți lucra cu oameni în care nu aveți încredere, e posibil să pierdeți. Mai devreme sau mai târziu trebuie să schimbați fie locul de muncă, fie poziția unde sunteți, dar va trebui să vă mențineți aici pentru acest 3 de cupe, pentru că cineva încearcă să vă fure cu ceva. Deci mare grijă la ce este la servici pentru unii dintre voi. Și cu siguranță veți avea și sunteți singuri, deci 2 zodii până acum am avut de la Fecioare și Scorpioni de 2 ori roata. Deci niște întoarceri de situație foarte mari. Bineînțeles, voi aștepta mesajele voastre, vom vedea pe parcurs despre ce este vorba. Dar atunci când voi vă cunoașteți drepturile, puteți foarte bine să-l puneți la punct pe cineva și din umbră. Sunteți puternici. Regina, matură, practică, generoasă și fericită. Deci, asta este natura ta. Abilitatea de a face din tot frumos. Și ești persoana la care toată lumea vine să ceară un sfat. Mergem mai departe la Săgetător. Ascendent, lună, soare în Săgetător. Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Săgetător? Ascendent, lună, soare în Săgetător. Ups! Avem acest 3 de bâte, un plan poate pe care voi vi-l faceți, poate chiar este o nouă afacere pentru unii dintre voi sau un nou job la care vă gândiți. Să vedem ce avem aici, regele de cupe, regele de săbii și steaua, deci vi se promite ceva favorabil, nou. Ce avem aici pentru voi? Ce este acest nou care vi se promite? 7 de monede, 7 de bâte, 5 de spade. Nu știu de ce, dar am senzația că un job pentru unii dintre voi se închide. Și în mai puțin de o lună de zile și voi nu aveți habar de asta. Ok. Pentru că am 5 de spade, este ca și cum vi se dă un bonus. Știți cum e secretul acela, toată lumea știe în afară de tine? Cam asta este. 10 de monede. Voi trebuie să începeți o afacere nouă, iar aici aveți un 5 de cupe, ca și cum îmi trebuie niște finanțe ca să pot să încep ceva nou, spre marea ta surprindere, ai soarele. Și asta înseamnă că vor fi persoane importante care te vor ajuta.
Deci, pentru unii dintre voi poate fi partenerul vostru, pentru unii dintre voi pot fi asociați sau oameni care au putere să te poată ajuta sau care au nevoie de tine efectiv pentru a te angaja, dar cu siguranță este un timp nou, pentru că aici avem soarele. Este ceva la care te reînnoiești, este sufletul tău, ești foarte fericit pentru că reînnoiești. Iar aici aveți 10 acesta și noul început, vedeți? Parcă ar fi 3 persoane unde lucrați, dar pentru tine va fi un nou început dacă mergi de acum înainte să vezi despre ce este vorba. Aici aveți 2 de cupe, luna. Poate sunt mici neînțelegeri cu partenerul, partenera, dar nu este ceva grav, este ceva trecător, emoțional. Nu sunteți oameni emoționali, deci păstrați-vă demnitatea. Asul de bute, un nou job, cu siguranță este un nou job pentru voi. Pentru mulți dintre voi va fi un nou job. Wow! Posibil să fie ceva care iubiți din copilărie, posibil să fie legat de prieteni, dar poate chiar și de copii mici. Poate unii dintre voi vă alegeți acest tip de meserie. Marea Preoteasă, Magicianul și Spânzuratul. Am senzația că e posibil să faceți ceva care nu se vede în aparență, dar care scoateți bani. Cinci de bâte. Șapte de cupe. Puterea. Veți trece peste niște momente care parcă nu se mai termină. Dar cu siguranță veți recupera timpul sau ceea ce ați pierdut cândva. Pentru unii dintre voi poate fi o recuperare de bani, de o sumă, pentru unii dintre voi poate fi ceva la care ați dat și acum vi se întoarce cu dobândă, dar cu siguranță veți trece peste asta și având ca energie principală 10 de monede și 6 de monede, înseamnă că nevoile voastre vor fi îndeplinite foarte ușor. Și 5-ul acesta de cupe, a vrut să iasă cealaltă carte, deci nu este. 2 de monede și îndrăgostiții. Va trebui neapărat să vă gândiți la o nouă cale către ceva nou, pentru că acum efectiv sunteți blocați, poate. Dar acum vi se oferă momentul, gândiți-vă foarte serios la ceva. Nu rămâneți blocați în ceva în care aveți impresia că veți excela. Nu merge mai mult de atât. Este ca și cum ai avea un job în care tu lucrezi poate pentru 10 ani, ți s-a mărit până la un moment dat salariul și de acolo stagnezi, pentru că tu nu poți să mergi mai mult de atât. Pentru că acolo este de fapt linia, să-i zicem. Nu treci peste. Și atunci nu și are rostul să rămâi acolo, pentru că este ceva la care nu vei excela, nu ai ceva la care să mergi mai mult de atât. Au vrut să iasă 2 și avem aici Cavalerul, Rafael, romantic, dramatic, poetic, introspectiv. Aici este o relație romantică. Te îndrăgostești sau este ceva frumos între voi doi, chiar dacă se întâmplă ceva, este pentru a vă apropia mai mult. Și pajul Ariel, educată, inteligentă, în echilibru, și aici este o oportunitate extraordinară pentru voi. Pentru unii poate fi o bursă, scholarship, poate fi ceva legat de educație sau ceva total nou, un loc de muncă pe care nu l-ați avut niciodată. Iar pentru unii dintre voi, v-aș spune chiar o librărie, o bibliotecă ar fi extraordinar pentru voi. Mergem mai departe la Capricorn.
Ascendent, lună, soare în Capricorn. Ce avem pentru voi? Ce avem aici pentru voi? Ce avem pentru Capricorn? 7 de bute. O transformare. Parcă se termină ceva subit și în sfârșit sunteți liberi, iar patrul acesta de monede este de fapt eficiența cu care crești. Monedele sunt de fapt semnul vostru. Aici aveți un 6 de monede. 5 de bute. 8 de bute. Poate pentru unii dintre voi obțineți bani din afaceri legate de marketing sau internațional, marketing internațional. Asul de bute, poate este chiar online. Wow, împărăteasa și 2 de bute. Perfect! Este ceva la creativ, ceva frumos, poate chiar vindeți ceva sau poate mergeți pe o aplicație prin care veți câștiga bani prin comisioane. Împărăteasa cu siguranță vă promite bani. Ce avem aici pentru voi? Cavalerul de cupe poate vă promite și regele de cupe vă promite poate o călătorie și un succes neașteptat. Aici este o realizare, este recunoaștere. Poate unii dintre voi faceți călătorii pentru a crește afacerea respectivă. Ce vrea să-mi spun aici, Moartea? 4 de cupe. Se termină ceva subit într-o relație din care ați închis ochii la foarte mulți ani de zile, dar știați că nu aveați cu cine. Cavalerul acesta de bâte este cineva neserios și întotdeauna ați încercat, sau mai bine zis, ați așteptat că acel cavaler se va transforma în acest rege de monede. Regele de monede sunteți voi, nu e cavalerul respectiv. Deci 2 de bâte, se repetă 2 de bâte pentru că voi ați avut întotdeauna planuri noi, claritatea minții voastre. Diavolul, frumos s-a folosit de voi. Pentru unii dintre voi asta este 10 de cupe, eremitul și 4 de săbii. Și 6 de săbii, 2 de cupe. O afacere pe care o faceți poate cu cineva. Aici aveți oameni foarte importanți care vă susțin, pentru că aveți împărăteasa, aveți 10 acesta de cupe și eremitul, aveți 2 de cupe, posibil să fie o afacere la o schimbare de... Deci este un fel de fie schimbați, fie călătoriți pentru a vă schimba casa, deci locuința, fie este un tranzit pe care îl faceți în interes de serviciu. Dar am senzația că este legat și de fericirea familiei. E un fel de... pentru că aveți 10 de cupe. Aveți împărăteasa, 10 de cupe. Luxul casei, bunăstarea casei, ceva care vă face să vă liniștește. Unii dintre voi veți lua de fapt o decizie de a pleca în străinătate sau de a vă schimba locuința. Este ceva foarte important pentru voi, iar 2-ul acela de cupe aici joacă rolul de afacere cu cineva. Și bineînțeles va ieși la suprafață ceva care trebuia de foarte mult timp să iasă, pentru că aveți diavolul și aveți și regele de
săbii. Regele de săbii poate fi chiar și energia lui Arhanghelului Mihail. Deci este de fapt un adevăr. Diavolul are de-a face cu o obsesie din ceva, orice tip. Nu voi spune pe nume pentru că sunt foarte multe jargouri acolo cu acest diavol. Nu este ceea ce vă reprezintă pe voi aici. Aici este cineva care scoate la suprafață ceva. Dacă este vorba despre voi, atunci iese la suprafață munca pe care voi ați depus-o și care nu a fost niciodată pusă în evidență. Niciodată nu a fost recunoscută și acum iese ceva la suprafață. Dar cu siguranță cinciul acela de bâte vă confruntați cu niște probleme care irită pe ceilalți datorită dreptății voastre. Ce avem aici pentru voi? 2 de Gabriel. Vedeți, voi aici este ambiția voastră și este șansa voastră să aveți un progres în viață. Este o relație importantă cu oameni care să vadă aceeași viziune ca și voi. Iar aici, ce spuneam un pic mai înainte de Arhanghelul Mihail, aici este o idee nouă, este ceva la care să nu te mai lași iritat de ceilalți pentru că nu te vor lăsa să progresezi și va trebui să fii foarte clar în comunicare în ceea ce tu dorești cu adevărat și nu ce doresc alții. Deci nu te lăsa influențat de nimeni. Mergem mai departe la Vărsător. Ce avem pentru Vărsător, ascendent, lună, soare în Vărsător? Ce avem aici pentru voi? Avem 8 de bâte, avem 7 de cupe, 3 de bâte, 5 de cupe. Aici am senzația că pierdeți ceva datorită la ceva la care voi vreți să faceți fie o reclamă, fie ceva de genul la care vreți să afișați, cum s-ar zice. Deci, lăsați la o parte, pentru că aici vă provoacă de fapt niște conflicte inutile, de fapt. Voi trebuie să fiți mulțumiți cu voi. 3-ul acesta de bâte, altele sunt planurile voastre și implicarea pe care voi trebuie să o faceți în viitor pentru voi, iar 5 de cupe este ceva pe care trebuie să treceți. Este un fel de lecție pe care ați luat-o datorită unor oameni falși. Să vedem mai departe. Deci vrea să iasă acest as de cupe. Asul de cupe este poate succesul creativ pe care tu îl ai. Să vedem mai departe. Luna. 3 de cupe. Aici este fericire și abundență financiară. Deci poate pentru unii dintre voi treceți peste niște probleme legate de bani. Șase de spade, o călătorie sau poate chiar un tranzit, o relocare. 5 de bâte. Wow, și aici aveți regele de bâte, o relație amoroasă sau poate că unii dintre voi veți avea marea surpriză a unor activități de aventură. Pentru că aici aveți regele de bâte, aici aveți 9 de monede. Aici sunt niște afaceri care acum vin, rezultatele din care acum vin. Deci poate fi ceva din trecut și abia acum vin beneficiile respective. Dar pentru unii dintre voi să știți că beneficiile respective, pentru că am de-a face cu regele de bâte, regele de bâte are de-a face cu orice ține de relație, în relație cu ceva, deci ca a treia parte, deci poate unii dintre voi comisioane din asigurări, comisioane din vânzări, comisioane din afacerile pe care le au alții, dar de fapt voi sunteți în această, sunteți ca
sunteți în serviciul lor, să zicem. Deci, poate sunt afaceri de imobiliare, pentru că aveți de-a face iarăși regele de bute, este energia lui Marte. Deci puteți obține de acolo. Iar aici să știți că cinciul acesta de bâte este un concurs constant. Cine câștigă mai mult sau ce se întâmplă acolo. Și ar trebui să fiți în alertă totală dacă doriți într-adevăr să câștigați acei bani pe care voi vi-ați propus. Ce-mi spune aici? Regina de monede, împăratul. Wow! Oameni foarte puternici în viața voastră aici. Pajul de cupe. Șapte de bâte. Împărăteasa. Va trebui să vă apărați interesele, dar în momentul în care vi le apărați, trebuie să vorbiți cu oameni foarte puternici. Patru de cupe. Turnul. O schimbare majoră. Judecata. Vi se face dreptate în ceva. Poate unii dintre voi ați avut niște probleme cu cauze judiciare, să știți că aveți un mare succes. O răsturnare de situație pentru că aveți împărăteasa. Este una dintre cele mai pozitive cărți. Deci vă pune în lumină ca acea schimbare să fie legată de împărăteasă. Împărăteasa este starea financiară, este tot ceea ce deține casa a doua astrologic. Deci este o mare schimbare. Veți lupta pentru asta și cu siguranță veți avea acea bunăstare care vi se oferă aici. Ai încredere în tine pentru că vei reuși, fii liderul din tine și vei reuși în orice aici. Orice ai avea. Chiar dacă lupți pentru ceva care poate are o vechime mare în ceea ce lupți, să știi că vei reuși. Te susține universul. Și este exact timpul judecății. Iar turnul este de fapt surpriza respectivă. The Chariot, numărul 7, karmic. Ce avem aici karmic? Determinare, self-control. Aici este avansarea ta în carieră, posibil pentru unii dintre voi să aveți un plus la salariu. Și bineînțeles că toată lumea știe că meriți acel ceva și vedeți că aici aveți 7 și din nou aveți 7 aici, 7 de Rafael. Aici este timpul să iei o decizie. Ce vrei cu adevărat să faci, pentru că va trebui să iei acea decizie, să iei acțiunea respectivă și aici îți spune din start că trebuie să faci o curățenie, cum s-ar zice, în viața ta, pentru că nu mai ai nevoie de cineva care să-ți aducă ceva care îți pierzi timpul efectiv. Deci va trebui într-adevăr să iei o decizie. Tranzitul acesta, relocarea poate fi de la un job la celălalt sau poate fi și felul tău de a fi. Tu însăți, cine ești tu? Foarte frumoasă etalarea. Mergem la pești. Ascendent, lună, soare în pești. Ce avem pentru voi? Să vedem ce avem pentru voi. Ce avem pentru pești? Magicianul, lumea, 10 de săbii, 8 de săbii. Simt că aici este ceva monoton, ceva la care, bineînțeles că nu-ți place, este un 10 de săbii care vă face să vă simțiți foarte jos, la o energie foarte joasă, nemulțumiți de voi.
Să vedem aici ce avem pentru voi. Pentru că magicianul este ceva la care tu încerci să schimbi. Saturn, cu cartea lumii, este de fapt un nou capitol în viața ta. Ceva la care tu vrei să schimbi, să implementezi ceva nou. Și în plus Saturn, atunci când am de-a face și cu 10 de spade și 8 de spade, te pune în genunchi. Deci pentru unii dintre voi pot fi niște dureri de genunchi. Patru de cupe, roata, 3 de spade. Deci vedeți, treiul acesta de spade este exact sub 10 de spade și 8 de spade. Este ceva nemulțumire, o nemulțumire pe care o aveți. Nu neapărat în familie, nu neapărat cu cei din jurul vostru, poate fi ceva la care s-au adunat foarte multe și parcă nu mai faceți față. Dar roata ne spune de o schimbare. Ce vrea să ne spună aici? Moartea, cavalerul de cupe și 2 de cupe. Wow! Poate unii dintre voi veți face un contract de muncă cu cineva, poate este o muncă în parteneriat, pentru că asta o aveți aici. Este ceva la care nu v-ați gândit, 7 acesta de monede, de a lucra împreună cu cineva, avem puterea, poate chiar semnați un contract sau stagnați până vedeți cum se lucrează, dar cu siguranță se mărește ceva aici. Să vedem aici care este de fapt secretul din spatele acestei afaceri și dacă într-adevăr veți putea. Poate fi orice, cei care nu sunteți afaceriști. Poate fi ceva la care lucrați cu un vecin, o vecină, sau poate vindeți ceva, poate munciți împreună pentru acel ceva. Mi-a venit gândul bunicii mele când erau în iarnă și făceau cu vecinele, își făceau acele pături, cuverte, să zicem, de pat, la țesut și munceau toate pentru a-și face pe rând fiecare din ele. Și asta înseamnă ceva. Sau să investești timpul pentru a fi prieten cu cineva, chiar dacă este vecinul tău. Ce avem aici? 9 de spade, frica de nereușită este numai în capul tău. Aici 6 de spade, 10 de cupe, tranzit relocare, 5 de monede, ceva care s-a cheltuit, se consumă, 2 de cupe, încă o dată mi-apare, deci munca în parteneriat, 7 de cupe, 4 de bâte și 8 de monede. Deci cu siguranță aici este un mare succes pentru unii dintre voi. Eu aș spune că este ceva extrem de favorabil. Deci nu lăsați acest lucru să vă scape din mâini. Este un succes economic foarte bun. 7 de monede. Regina de săbii. Da. Judecata. Turnul. Unii dintre voi poate câștigați la loto. Da. Împăratul și împărăteasa. Și marea surpriză. Cine știe? Nu se știe. Niciodată nu se știe. Dar de undeva vin aici pentru că este o mare surpriză. Este extraordinar de bun. Așa mi arată. Deci, poate unii dintre voi chiar ieșiți dintr-o cumpănă datorită acestui câștig. Nu se știe niciodată, dar e o surpriză. E o surpriză poate în care nu crezi. Sau mai bine zis, dacă tu nu crezi că vei câștiga în afacerea respectivă, ci pur și simplu vei lucra, ai încredere pentru că vor fi rezultate bune. Poate fi o mică dezamăgire la început datorită faptului că investești și că nu câștigi, dar vei vedea pe parcurs că imediat încep lucrurile să curgă. Și am senzația că este numai printr-un parteneriat pentru că aveți de 2 ori 2-ul acesta de cupe.
Ce avem aici? Justiția, Arhanghelul Rafael. Deci, luptă pentru justiție, dar în același timp aici ne arată de fapt comercializarea. Deci totul parcă merge în favoarea ta, așa că nu te lăsa bătut. Iar aici îți spune să găsești și alte posibilități, pentru că, vezi tu, există magie în viață și totul se poate transforma în felul în care tu îți dorești. Ia, vedeți voi ce aveți de mâine, de miercuri. Poate aveți o idee nouă, ceva sclipitor care vă aduce zâmbetul pe buze și în sfârșit vă schimbă. Nu se știe niciodată. Vă doresc o lună frumoasă și vă invit pe site-ul meu pentru a vedea tot ce este ca informație și pentru o perioadă foarte bună care vine acum în octombrie și noiembrie de a vă aduce bunăstarea și o aliniere a planetelor pe care o găsiți în cursul Bunăstării a Finanțelor, Luxul, Mahalakshmi, și după veți avea și cursul cu ceasul. Ce ceas vă poate aduce noroc în viață și cum încercați să faceți economie de timp. Mulți dintre noi încercăm și sperăm să putem să ajungem acolo, pentru că timpul este foarte prețios, mai ales într-o viață de om. Numai bine, la revedere, ne auzim!